Voiam să-mi fac arborele genealogic și să văd până la urmă urmei cine sunt eu, de unde vin. Erai rebel când erai E mic? foarte rebel. Făceai rele? Rele mari. Ce rele? Omului când îi lași de ales, știi cum e, dacă îi lași de ales, zice, parcă n-aș vrea. Bucheală. Bucheală e atunci când te dai mare, unul care se dă mare, care nu se mai suportă nici pe el, știi? Deci a venit buchiosul ăsta. Eu am rămas și acum dorm cu dopuri în urechi. Nu pot să dorm fără dopuri în urechi. Da, mă tem să trăiesc după ce nu vor mai fi părinții mei. Dacă nu te cunoaște, te distruge energetic, te devorează, știi? Adică pare un om atât de arogant și atât... De ce? Pentru că e sigur pe el, eu l-am înțeles. Vă salut cu adâncă reverență, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, și bine ați venit la Viață de Poveste. În următoarele aproximativ 60 de minute vă rog frumos să aruncați telecomanda dacă o aveți în preajmă, și asta pentru că urmează o emisiune senzațională. L-am alături de mine. Cele mai frumoase emisiuni sunt alea care le faci cu prietenii. L-am alături de mine pe nimeni altul decât băiatul cu chitara, Ionuț Sturzea. Salut, Ionuț, bine ai venit! Salutare, Lucică, mulțumesc de invitație, bine te-am găsit. Și relaxat. Sunt foarte liniștit, ca de fiecare dată când ne întâlnim noi. Așa, pentru următoarele 60 de minute aici o să stăm. Și o să începem cu începutul. De unde ești tu, Ionuț? Lucică, părinții mei sunt giurgiuveni și încep cu asta pentru faptul că eu acum locuiesc la Giurgiu. Eu sunt născut, crescut în București, până la vârsta de 20 de ani am plecat către Giurgiu și de atunci locuiesc acolo. Da? Acum eu sunt din România, nici nu mai știu de unde să-ți mai spun că sunt. Sunt de peste tot, nu știu, sunt de aici, din zona asta de sud a României. Ca și în buletinul meu scrie că locuiesc la Giurgiu. Dar ești născut în București. Sunt născut, crescut în București, da. Știi de ce vreau să te întreb? Pentru că tu vii de la școala aia muzicală foarte grea. Cred că cea mai productivă și cea mai grea școală muzicală este în zona asta de Giurgiu. sud, la Giurgiu. Giurgiu, da. Foarte mulți muzicieni grei de tot. Uite, cum îl cheamă? Jean cu acordeon. Păi da, Jean cu acordeon e unul dintre prietenii mei. Este unul dintre băieții pe care eu i-am adus încoace în București. El e mai mic decât mine ca și vârstă și sunt mulți, ce să zic, Jean, Maricanu. Gabi, Maricanu e prietenul meu, e de seamă cu mine, Dan cu chitara e prietenul meu. Adică toți, acolo e un orășel mic și ne cunoaștem toți, mai ales când ești în branșa asta a muzicii, îți dai seama că ne mai strângem pe acolo. Acum, din păcate, fiecare am luat-o pe drumul lui și ne întâlnim mai rar, da? Când ne întâlnim, chiar și dacă ne întâlnim într-o benzinărie, într-o dimineață, ne face mare plăcere să ne vedem, suntem prieteni toți și da, sunt niște băieți foarte valoroși, de la care am avut întotdeauna ce învăța. Mă mândresc că am stat lângă ei și am învățat foarte multe de la ei. Tu de acolo ai început, la ce vârstă încep cu muzica? Eu am început pe la 15-16 ani, relativ târziu. Bine, cochetam cu muzica, dar ca și instrumentist, că eu cânt și cu chitara, așa cum ai specificat și tu. Și mi-a arătat un foarte bun prieten al meu, Cornel Zidaru, după care autodidact, după care am furat, ca și ei cu meseria asta se fură. M-am mutat la Giurgiu și am întâlnit pe băieții ăștia care, ai spus tu bine, o școală high school a muzicii, Lăutărești. Da, și acolo am Stai să zic o treabă, să spun o fază. Eram la Jean de la Craiova în studio și eram cu Asu și cu cunoștința noastră, așa, Asu, și cu Maricanu. Dacă nu știți cine e Maricanu, ați pierdut. Regele Armoniilor. Și a început Maricanu, era o piesă foarte simplă. Dar eu cred că a vrut să râde de mine la faza aia. Și a început să ia niște acorduri pe melodia pe care tocmai o repetasem. Și m-a băgat eram un pom, numai. Da. Păi asta ce e? Păi asta e piesa noastră. Cum, Maricane, că nu mai sună la fel. Sunt alte armonii, ia ascultă. Eram un pom. Băi, Maricane, tu mai cu două degete, bă, așa, cu 10 degete. Armonist extraordinar și un băiat de nota 20. E foarte și vorba aia îl cunoaște toată lumea. Da. Și acum mergând mai departe, deci la 15-16 ani, da? La 15-16 ani m-am apucat cu chitara, mi-a arătat prietenul meu, după cum spuneam, Cornel Zidaru. Și pe urmă am început să cânt și eu, am început să mă prind cu băieții. Ai ceva săptămâna asta, cum se face? Ai ceva sâmbătă? N-am. Bine, vezi că mergi cu mine. Și am început ușor. Și repetai cu ei sau cum? Păi te referi la băieții de la Giurgiu? Da.
Păi încă n-ajunsesem la Giurgiu la vârsta aia. Încă n-ajunsesem la Giurgiu. Deci tu câte știai, aveai noțiuni, da, nu erai... aveam noțiuni, da. Am ajuns acolo și îți dai seama cum era treaba. Ei eram de la București, erau de la Erai Giurgiu. bocciu? Da, nu, ce crezi, eu aveam ceva figuri. După care am văzut ce valoare au ei și zic, stai puțin că cu ăștia nu-i de glumă. Cu ăștia n-ai cum să glumești. Toți erau, de mici au cântat bine, toți. Și Dan și, ce să spun, Dan cu chitara, eu sunt fanul lui numărul 1. Dan Și el care știa cântă asta. cu Care Salam, cântă nu? cu Florin Salam, da, e prietenul meu. Mă, greu. Eu și acum îi spun lui Dan, mă primești la tine, la lecție? Ce să-ți mai arăt, domnule? Ba, zic, nu vrei să mă primești, te faci pe asta cu, nu, ce să-ți mai arăt? Băieți extraordinari, prietenii mei. Așa Bun. am rămas prieteni de atâta timp, asta e important. Chiar, nu știi cum e când prietenii mai ai, discuții mai astea, dar important. Dar la ce vârstă ai început să cânti cu ei? Adică să la repezi? 21 de ani. De la 21 am ajuns eu acolo la Giurgiu, da? Și de atunci am rămas pe acolo și am cântat împreună, după care fiecare am luat-o pe drumul lui, ca și, nu știi, în muzică e exact ca la fotbal. Se fac transferuri, se schimbă antrenorii, se schimbă, exact ca la fotbal. Eu mi-am amintesc că te-am cunoscut la ASU, în studiu, Da. acum 140 de Da. ani. Și un băiat înalt așa, și acum, bineînțeles că ești foarte înalt. Chiar ai avut vreodată probleme cu înălțimea asta, că se uită lumea, că tu ești și foarte fit. Niciodată. Te duci la sală, te duci? Mă mai duc, acum am început să mă duc, am făcut o pauză și merg la sală, iar trebuie să mai dau ceva kilograme jos. Ce înălțime ai? Lucică, cred că am 1,88, nu mai știu acum, în jur de 1,90, cam așa. 1,88 cred, că am încălțat cu siguranță. 1,90 m, ca să știți. Am avut nu probleme, dar au fost șocați nu mulți oameni. Unii dintre ei au fost șocați pentru că ei la televizor sau pe YouTube nu m-au perceput atât de înalt. Da, au avut impresia că sunt așa. Păi și eu, când înălțime făceam medie. emisiunea celebră a noastră în pandemie, Da, când da, eram da, colegi, da, nu? da. Așa, toată lumea spunea, piticu. Bă, ce pitic, mă, că am 1,80 m. Eu am 1,80 m. Da. Așa. Da, și tu ești înalt, normal. Da, nu, 1,80 m. Dar nu știu de ce percepția asta, nu știu ce se întâmplă pe sticlă, pe televizor, nu știu ce se întâmplă. Și câte kilograme ai? 1,88 m și? Acum am 100, în jur de 100. Fotomodel mannequin direct. Da, e undeva Fără la bursă. 94 sunt mai bine. Dar ții cure de asta? Nu, am început să nu mai țin, îți dai seama, înainte sufeream, aveam pătrățele pe abdomen, aveam astea, acum nu mai, îți dai seama că sunt gurmand, îmi place și mie să mănânc. Au. Hai să ne întâlnim acum nu știu unde și să mâncăm pomoana porcului cu pâine caldă, cu asta, dai seama că înnebunim, uităm de toate dietele. Uite. Ești un artist, Ionuț, care cântă toate genurile muzicale. Da, mulțumesc lui Dumnezeu, asta tot de pe acolo, de pe la Giurgiu mi-a prins, tot așa. Acolo am învățat că trebuie să știi de toate. Acum ești la Taraf, dar într-o jumătate de oră poți să fii la noi, tot la noi la Etno, cântând muzică Da, populară da. și te-am ascultat foarte ok. Da, mulțumesc frumos. Da, Dumnezeu, da, mai cânt și un pic de muzică ușoară, înainte chiar cântam mai mult, acum Te-am văzut și la Da, anunți cântând. da. Știi ce s-a întâmplat? A fost nevoie după ce m-am lansat eu cu manele, am fost perceput poate mai mult ca și manelist, știi? Și am cam neglijat muzica ușoară, am cântat mai mult de petrecere și probabil unde a fost și la noi, nu știi cum e la noi în România, la noi o să țină asta toată viața, tăiatul porcului și datul banilor la lăutari. Niciodată nu primeam eu bani dacă stăteam să cânt Yesterday sau cine știe ce. Yesterday. Și ai înțeles? Și atunci a trebuit să mă axez pe ceva cu care să primesc bani, cu care să câștig bani. Că Clar. până la urmă, na, vrem, nu vrem, ne place. Asta e o meserie pe care o facem de plăcere, în primul rând, dar pe urmă trebuie să culegem și roadele, nu? Nopților în studio, studiului, simplu fapt că stai să scrii un text sau hai să nu-l scrii, să-l înveți, să-l memorezi și știi Se că, întâmplă oare să n-arătare. Uite, îmi pare rău că n-am adus chitara, trebuia să sare. duc chitara să cântăm. Ți-o mai cere lumea la evenimente? Cum să nu? Păi mă identific cu melodia asta. Am două melodii cu care mă identific, ca fiind eu. Caut inimă și mă gândesc la tine. Și mă gândesc la tine. Da. Alea sunt ale mele, care unde merg. Am văzut pe TikTok, dansau prin Africa, Ai pe văzut? unde erau? Van Damme dansa, pe bune. Pe asta? Pe asta, da. Da. Jean-Claude Van Da, Damme? da. Unde era? Cred că era pe aici, prin România, până la hoteluri, pe undeva. Că știu că știi și tu că a stat aici, s-a întâlnit cu un amic de-al nostru și a stat
mult pe Da, aici. dar eu vreau să spun, nu vreau să par ciudat, nu vreau să mă înțelegeți greșit. Am ascultat piesa asta cântată și de Florin. Mie tot aia a ta îmi place mai mult. Florin, e prietenul meu și n-aș și îndrăzni eu să zic niciodată că am cântat eu mai bine decât el. Acum, el e el, probabil, îți spun eu cinstit, e frumoasă așa cum am gândit-o eu, dar probabil dacă nu o cânta el cu mine nu era atât nu ajungea hit. Și o să-ți spun și cum s-a întâmplat. Fii atent, de aici, din hotelul ăsta, am plecat, am făcut o altă melodie cu el și cum mai stăm noi după aia, hai să mai bem un șpriț, hai să mai mâncăm ceva, hai să mai râdem, Caterinca, ne-a prins dimineața și dimineața am rămas eu cu el, hai să mergem în oraș să mâncăm ceva, n-aveam mâncare. Și eu făcusem melodia, o făcusem cu o zi înainte, lansasem videoclip. S-a urcat în mașină și el avusese atunci, de-abia se întâmplase cu soția lui și când a auzit-o, eu dă lacrimile, ce-ai făcut, cum ai făcut melodia? Păi, ai scos-o, da, vreau să o scot și eu cu tine, vreau să o cânt și eu cu tine, știi? Și așa s-a legat, nu fusese pregătite pentru el, dar mi-a prins foarte bine că a cântat-o el. Dar Florin vine tot din zona aia dinspre Giurgiu. Florin vine de la Valea Dragului, dacă nu mă înșel. Din și nu e tot înspre județul Giurgiu, da. Vezi? Da. V-am spus că din Giurgiu numai oameni gri. Da, fabrica de... Așa, Ionuțule, și acum să revenim puțin, la 16 ani, 20 te muți în Giurgiu, da? Și de acolo devii cântăreț? Și de acolo am început să cânt și eu la nivel profesionist, ca să zic așa. Adică am început să cânt, nu e bine așa, cânt așa, nu faci așa, fă așa, nu mai e cu do major, e cu la minor, știi? Chestii de genul ăsta, știi? Aha. Când eram copil, sau nu știu, până la urmă asta se numește evoluție, nu? Tot ceea ce facem noi în decursul vieții, nu? Că mă întâlnesc cu tine și îmi spui să-mi pun haina altfel, îmi dau seama că ai avut dreptate, nu? Și e mai nasol, întotdeauna am spus chestia asta, știi că au rămas în timp, știi? Ca și comportament, că te întrebi, te întâlnești cu câte unul și te irită ca și comportament. Și zici, bă frate, unii acordă circunstanțe atenuante, dom'le, n-a trăit în alt mediu, n-are cei 7 ani de acasă, ok, poate, sau nu majoritatea avem cei 7 ani de acasă, dar dacă vin și te văd că mănânci cu furculiță și cu cuțit, dacă văd că te speli pe mâini înainte să mănânci și te mai speli odată și după și așa, e clar că trebuie să împrumut comportament, nu? Da. Și e bine să umbli cu oameni de la care împrumuți comportament pozitiv. Muzical vorbind, ca și viață, ca și, știi? Da. Adică asta e evoluția, cred eu, asta e evoluția omului. Ai intrat în muzică alături de oameni grei acolo, mă rog, dar mergând puțin mai departe, te-ai gândit vreodată că o să ajungi mare cântăreț sau visai să ajungi mare cântăreț? Cum era? Păstrând modestia și nefiind falsă, nu sunt un mare cântăreț, sunt un om al lui Dumnezeu, sunt o mică picătură într-un ocean, sunt alții mult mai mari decât mine. Eu mă bucur din inimă când văd oameni care mă apreciază și oameni pe care pot să-i bucur. Au ieșit acum o grămadă de băieți care cântă extraordinar de bine și care, care au evoluat. Unii dintre ei chiar mai și arată. Care arată foarte bine și îți dai seama că îmi place și mie ce văd. Când vezi ceva, un produs împachetat frumos, e clar că n-ai, doar dacă ești nebun și ești invidios sau hater. Hater. Până la urmă, dacă ai oricât de rele am face noi, că mai facem și rele, ne-am mai încurcat, știi? Dacă l-ai pe Dumnezeu cu tine, n-ai cum să iei drepturile unui om, oricât, chiar dacă nu-ți convine. Dacă mai poți să dobândești și sentimentul ăsta, să nu simți invidie, asta deja e ceva, deja e binecuvântare. Provin dintr-o familie care avea sau nu avea legături cu muzica? Provin dintr-o familie care nu avea legături cu muzica. Părinții mei au fost cu totul și cu totul altceva. Tatăl meu a fost cadru militar, mama mea a lucrat în bancă, au avut niște... De unde numele ăsta, Sturzea? Fii atent, dacă îți spun una bună, pe bunicii mei îi chema Sturza, nu Sturzea. A fost modificat numele atunci când au venit comuniștii și li s-a părut lor că sună prea așa. Deci dacă de mult spun și din păcate a rămas doar la stadiul de discuție, voiam să-mi fac arborele genealogic și să văd până la urmă urmei cine sunt eu, de unde vin. Pentru că mi-a spus tatăl meu, vezi că pe noi ne-a chemat Sturza, nu niciodată Sturzea. Sturzea ne-a chemat ulterior, l-a chemat pe bunicul meu când au venit comuniștii și cum te cheamă? Pe bunicul meu îl chema Pascale, Sturza Pascale și au zis ei Sturzea.
Ca să fii Nu le-a mai românesc. convenit, dar mi-a mai spus un prieten de-al meu că s-a dus tatăl lui să-l declare înainte, când se nășteau, nu știu unde se declarau copiii, Da. mă rog, unde, și a zis că i-a pus numele Niculae, Ceaușescu îl chema Nicolae, nu? Da. Da, Niculae a vrut, nu, mint, a vrut să-i pună Nicușor numele și a zis, cum Nicușor? Cum? Păi, adică vă feriți de cel mai frumos nume? Nicolae. Nu, și i-a pus Nicolae, da. Da, adică cu forța. Așa s-a Ce întâmplat. chestie. Da, așa s-a întâmplat și la mine. Mi-a spus taică-meu, bă, dacă vrei, uite, apucă-te și fă și o să vezi. Deci ai tăi n-aveau nicio legătură cu muzica. Nicio treabă. Știu că ai un frate, Bogdan. Am un frate, da. Dar nici el n-are treabă Nici cu el muzica. n-are treabă. Știi cum am apucat? Fii atent cum am Ia. apucat. Eu voiam acordeon. Și mergeam cu plugușorul și cu steaua să strâng bani. Ai mei nu ne-au dat bani așa pe mână ca să ne luăm lumea în cap, știi? Ne-au lăsat așa să muncim, să vedem, să... Și automat... Dar aveau bani? Aveau în limita bunului simț, știi? Ok. Adică nu așa să arunce cu banii. Ai mei n-au făcut excese niciodată și nici n-au fost foarte bogați, dar nici săraci n-am fost. Întotdeauna am avut ce să mâncăm. Că au fost unii săraci care au plecat, care nici ce să jos, de mănânce jos. n-au avut, da. Și cum spuneam, tot încercam să-mi iau un acordeon de 500 de lei, mă duceam cu steaua și cu plugușorul, nu reușeam să strâng 500, 350, 400. Când veneam acasă de la bunici, mama îmi lua banii, zice, da, ce n-ai training, n-ai cutare, băi, închipuiesc ce era. Deci niciodată n-am reușit. Și într-un an am plecat cu fratele meu și fratele meu zice, dom'le, că eu vreau chitară. Eu mă uitam la acordeonul ăla de 500 de lei în vitrină, n-am reușit să mă ating de el. El s-a dus și a cumpărat o chitară. A zdrângănit el o perioadă și acum eu dacă voiam muzică neapărat, visul meu era să cânt. Ce am zis? Să pe asta am prins-o, cu asta cânt, știi? Și așa am învățat la chitară. Dar cine era idolul tău când erai mic? Idolul meu când eram mic, Sau ce muzică ascultai? Ce? ascultam muzică lăutărească. Lăutărească? Lăutărească, da. Ascultam muzică lăutărească. Mă duceam la Dar bunici. părinții ascultau muzică lăutărească? Ascultau și, da, ascultau, mai mult popular ascultau ei. Aha. Eu mergeam la bunici și aveam un vecin acolo la 2 case care avea un casetofon din ăla mare și cu beculețe, știi tu, Wow, alea, zic. alea erau OZN-uri. Și ascultam numai Ștefan de la Bărbulești la el, Ștefan de la Bărbulești, Costel Hanțu, Neluță Neagu și de acolo am rămas. Ionică Minune, ascultam, când auzeam, era... De unde vei tu înclinația asta? Nu știu, dacă așa am auzit... Că tu ascultai și muzică dance, adică muzică străină. Da, ascultam și așa, dar nu mă identificam eu cu ea, nu-mi plăcea. Mie îmi plăcea să aud eu țambalul și basul. Și cu chitara să mergea? Și cu chitara atunci, în perioada aia, încă nu. Eram micuț. Târziu ți-am zis că pentru un om să se apuce la 16-17 ani să cânte cu chitara e relativ târziu, știi? Aha. Dar am avut noroc că m-am întâlnit oamenii ăștia în drumul meu care nu sunt un mare chitarist, dar nici nu sunt ultimul, nu știu cum să spun, știi? Da. Adică când cu simț de răspundere, știi? Noi știu faza aia, că își face treaba. Nu e, tu chiar ești mai mult decât îți faci Acolo, treaba. da, acolo de bun simț, știi? Adică cel puțin ce... Și solistică și armonie? Mai puțin solistică, mai puțin, dar acompaniament. Cel puțin dacă cânt cu cineva și nu știe ce are de cântat cu mine, știu să-i spun, uite, ia așa, iei do major, la minor, re minor, știi? Am văzut filmulețele alea ale tale pe TikTok și mi-au plăcut foarte tare să o păstrez chestia asta, Da. că ai inimioare de la mine Da, la mulțumesc. toate. Mulțumesc alea. mult. Mulțumesc. Când le cânti tu, știi, cu chitara? Da, Ce frumos. Știi că mă gândeam, uite, am văzut că acum TikTok-ul e mult mai popular decât... Tu știi că noi ne mai și tachinăm pe Facebook, suntem prieteni pe Facebook, noi facem nebunii acolo. Și mă gândeam să mă apuc și eu să fac TikTok mai serios. Dar sunt puțin dezamăgit cu ce se întâmplă acum în legătură cu TikTok-ul ăsta, cu... Da, oamenii, ce? Pentru că oamenii ies în evidență prin altceva, nu mai pot. Ce să fac? Ce vrei să fac pe TikTok? Vrei să mă dezbrac acolo, să atrag atenția? Da. Sau vrei să înjur? Sau... Eu nu pot să înțeleg alea. E puțin peste puterea mea de a înțelege, știi? Când erai mic și vedeai acordeonul ăla în vitrină, te gândeai că vrei să ajungi să fii cântăreț la anunți, la evenimente? Da, 100%. Păi când mergeau ai mei pe la... Tu conștientizai treaba asta? Mi-am dorit din toate puterile mele mi-am dorit. Păi mergeam cu ai mei pe la anunț pe undeva și ei stăteau la masă și eu stăteam numai lângă formație. Eram copilul, ai văzut copilașii aia care stau lângă formație, se montează acolo, se plantează acolo și nu pleacă până la sfârșit. Poate mă mai lua maică mea, treci și mănâncă, bam, mai te dau una, treci, mănâncă.
Dar fratele tău n-are nicio treabă cu Fratele muzică. n-a fost... Asta a fost de când erai mic? Da. Vreau să fiu cântăresc și Da. Eu cu mine vorbeam, îmi doream foarte mult. Mi-am dorit foarte mult. Și care erau unul, dacă ar fi să... Dar nu din România neapărat, de afară, pe cine cânta? Sau De afară... Da, păi nu, mi-au plăcut mai mulți de afară. Acum nu știu cine erau în vremurile alea, cine erau vipuri. Era Michael Jackson când venea în România, n-aveam bani să mă duc să... Ai mei nu mă lăsau. Îți dai seama, era aglomerația aia acolo. Probabil ar fi putut să-mi dea bani să mă duc la... Dar eram prea mic și ce se gândeau? Am fost un pic și rebel, se duce nebunul ăsta, cine știe ce face acolo, știi? Erai rebel când erai E mic? foarte rebel. Făceai rele? Rele mari. Ce rele? Am făcut, dar nu știu ce să-ți mai spun, că am furat mașinile cu prietenii mei. Bine, nu mașina ta, furam mașinile părinților. Aha. Accidente și tot felul de tâmpenii. Copiii să nu faceți așa ceva. Că Să nu faceți așa să nu ceva. faceți așa ceva. Așa. Deci multe. Bine, astea nu sunt că le-ai furat, că ai luat Bine, mașina. le luam, nu le furam. Nu era. Da. Ferească Dumnezeu. Astea erau deja infracțiuni ce spui. Da, bine, Asta nu. ghilimele de rigoare, știi? Dar n-aveai carnet. Ce? De unde carnet? Da. Da. Tatăl tău era în cadrul armatei? Tatăl meu era în cadrul armatei, tatăl meu a fost profesor la Academia Militară, apoi el fiind de la Giurgiu, s-a eliberat postul de comandantul Centrului Militar Giurgiu și a dat, nu știu cum, a dat concurs, a venit acolo pentru că voia să se retragă către casă, știi? Erau părinții lui. Și nu și-a dorit băiatul lui să meargă mai departe cu armata? Știi ce se întâmplă? Tatăl meu cred că și-a dorit, dar am avut un tată atât de modern și atât de mișto ca om, încât chiar dacă a suferit că n-am făcut ce a vrut el, ne-a lăsat adică el ar fi vrut, dar a zis faceți ce vreți voi, ce vă place vouă, aia faceți. E foarte greu, acum sunt și eu părinte și e foarte greu pentru un părinte să lași copilul să facă ce vrea el. E foarte greu, de multe ori noi ca oameni mari derapăm. Închipuieți un copil, da? Clar. Închipuieți, și acum, cinstit vorbind, putea să tragă și ceva pârghii să mă facă, nu? Să mă ducă. Du-te, domne, mai suna un prieten, vezi cu ăsta la școala militară, vine nu știu ce sau nu. Avea funcție mare? Era mare? Mare. Comandantul Comisariatului Județul Giurgiu putea să dea alarmă unui întreg județ. Zicea el, în seara asta alarmă. Da, și se mobiliza toată lumea, primăria, poliția, armata, toată lumea, pompieri, toată lumea. Ne atacă inamicul, îți dai seama, nu? Era Păi și de ce nu? Mă, parcă te vedeam. Mă vedeai așa, nu? Nu, eu nu m-aș fi văzut. Eu m-am văzut... Lăutar. Da, m-am văzut lăutar, nu, fii atent. Pe lângă faptul că m-am văzut lăutar, m-am văzut liber, mi-a plăcut întotdeauna să mă culc la ce oră vreau eu, să mă trezesc la ce oră vreau eu. Nu cred că aș fi, probabil m-aș fi obișnuit până la urmă urmei, că am fost pus în viața mea în fața unor fapte împlinite când a trebuit să mă obișnuiesc și să accept câte ceva, nu? Toți am pățit treaba asta, nu? Băi, te schimbi, din momentul ăsta te schimbi pentru că trebuie. Și atunci ne-am schimbat, nu? Dar omului când îi lași de ales, știi cum e, dacă îi lași de ales, zice, parcă n-aș vrea. Clar. Așa mă uit la băiatul meu, am și eu un băiețel și o fetiță, am 2 copii și mulțumesc din suflet de asemenea. Și băiatul meu e la fel, mă regăsesc. Și el ce vrea să fie? Nici el nu știe ce vrea să fie. Momentan. S-a apucat să cânte cu chitara, s-a dus la școala populară de arte și studiază clasic. La 16-17 ani s-a apucat, tot așa s-a apucat târziu. Dar nu vrea să audă de lăutărie, de manele, de astea. Mie îmi pare rău. Tu ai fi vrut să fii? Da, aș fi vrut normal pentru că eu am acasă scule de studio. Eu nu am un om cu care să-mi fac studio. Am cele mai bune scule de studio și stau acolo, se pune praful pe ele, pentru că eu sunt și om de anturaj. Știi? Așa de unul singur sunt câte unii care fac treabă singuri. Eu nu pot să fac singur. Mi-e trebuie cineva să mai râd, să mai glumez, să mai... Cum ai vezi tu lucrurile astea? Băi, ce faci? Te-ai trezit? Hai, trezește-te, hai să ne vedem, știi? Aha. Deci nu... El e așa și eu la fel fac, îl las în pace. Îl sfătuiesc, îi spun, băi, trebuie să-ți găsești o cale, trebuie să te gândești. Păi și dacă zice mâine, tată, știi ceva, eu vreau să fiu zugrav. Foarte bine, foarte bine. E o meserie, câștigă bani, câștigă, știi? Eu i-am spus lui și dacă îmi permit oamenii, dacă îmi permit copiii, sfătuiesc toți copiii din lumea asta, atâta timp cât fac ce trebuie, să facă ce vor ei.
Atâta timp cât fac ce trebuie, sunt liber să facă. Sunt 2-3 lucruri pe care nu trebuie să le faci, nu? Să n-ai de face cu poliția, să nu te droghezi, să nu fii un bețiv. Ok, faci un șpriț, nu? Că toți am făcut, dar să nu cazi în șanț, sau dacă ești deștept, ai căzut în șanț, să miroși cel mai scump parfum, să ai papion la gât, când te-ai trezit, te-ai scuturat puțin și ești tot ăla, rămâi ăla, știi? Da, așa, să fii, să fii nimeni de nicăieri, nu e bine. Cu toate că ai impresia că ești liber, wow, ce am făcut eu acum. Dar ai făcut și o școală muzicală sau... N-am făcut, din păcate, nicio școală muzicală, m-am dus la școala de muzică și am plecat. Fii atent ce am făcut. Am fost ulterior, am fost la cantul la doamna Viorela Filip, o doamnă a cărei prietenie mă mândresc foarte mult, o doamnă care îmi scrie și acum și spune că e mândră de mine și un om deosebit. Și am mers acolo, practic nici n-am fost înscris. I-am cântat ceva, i-am cântat o melodie spaniolă și a zis, wow, păi copilule, păi ce faci, vină încoace, bă, tu nu mai trebuie să dai niciun, tu stai aici cu mine și faci canto cât vrei tu, știi? Câți ani aveai? I-a plăcut, tot mare eram, să știi, după 20 de ani încolo. Da. Aha. Și mă bucur de prietenia câtorva oameni, cum mă bucur și de prietenia ta și mă bucur foarte mult de prietenia bunului nostru prieten al lui Nichi Iaia, unul dintre cei mai buni oameni pe care i-am cunoscut eu în viața mea. Mai e un om al cărui nume aș vrea să-l spun, dar nu pot să-l spun, din diverse motive, dar el este unul dintre puținii oameni căruia i-am bătut la ușă și care mi-a deschis ușa și care m-a ajutat dezinteresat. Adică, gândește-te... Dar mi-amintesc că bine cu el ai făcut parcă. Cu el am făcut, fii atent. Deci omul ăsta mi-a rămas în inimă și mi-a rămas așa prietenie frumoasă. De atunci m-a ajutat, de când am fost, el lucra la ASU, la studio. Și mă bucur atât de mult pentru evoluția lui și pentru faptul că e realizat ca om, e realizat financiar. Îți dau cuvântul meu de onoare ca și cum m-aș bucura pentru mine. Omul la merită. Auzi, m-a ajutat, lucram cu el la piese, stătea cu mine de atunci. Era într-o situație nu chiar ok atunci el, știi, financiar era, dar tot om bun era. Știi? Da. L-am regăsit după ani de zile, când era bine și l-am sunat, Nichi, uite, vreau să mă apuc și eu. A fost o perioadă când n-am mai cântat și cu pandemia și cu alte probleme pe care le-am avut și l-am sunat, Nichi, mai putea ajuta și pe mine, cum să nu vin încoace, când vrei tu, vină, știi? Și ai făcut piesele astea ultimele cu... Piese ultime, cu Vali, cu cine am mai făcut eu, cu Nicolas, cu Rea, cu Tina. Am făcut acum o piesă cu Iulian. Ai reorchestrat asta, Caut inimă, Caut inimă, da. Băi, dar frumoasă e piesa frumoasă, asta. Eu și acum o fredonez prin casă. E frumoasă, da. Da, și spuneam de Nichi și nu vreau să las lucrurile așa neterminate. Da. Voiam să spun că e unul dintre cei mai buni oameni pe care îi cunosc eu și o să-l iubesc toată viața mea. Deci e un om, nu cum spun lăutarii alea, te iubesc viața mea. Nu, el e un om de iubit, ne lăutărește, ne la două capete, e la un singur capăt. Un om care... Vorbește despre Nichi, dacă n-ați înțeles, Nichi Iaia, LG, de fapt. Da. Iaia a venit mai târziu, colegul meu din trupă. LG, numai oameni buni. Tu la fel, Giovanni la fel, om mișto, om cu care mă întâlnesc. Noi suntem frați și acum, nu există, adică ideea dacă ne sunăm, frați. Din păcate spun, cu toate că sună ciudat, din păcate Nichi nu mai vrea să cânte decât pentru lauda Domnului și asta pentru că el s-a pocăit. Da. Și nu mai vrea să cânte decât melodii despre Dumnezeu. Ultima noastră piesă se cheamă Nimic fără Dumnezeu. Căutați, o să vedeți piesă. Este chiar după ce a murit mama mea. O să vedeți acolo o piesă criminală. Tot așa, făcută de toți trei. Da, mulțumim pentru cuvintele frumoase. Și dacă decât cuvinte de laudă și m-am bucurat atât de mult că m-ai sunat zilele trecute să ne vedem. M-am bucurat că, cu toate, ți-am mai zis, cu toate că noi ne tachinăm pe acolo, nu mă lași în pace pe Facebook-ul ăla, orice spun, te iei de mine, orice, știi? Suntem prieteni pe Facebook și el mai vorbim și noi, nu vorbim numai de muzică. Da. De ce se întâmplă, de COVID, de război, de una, de alta. El e de o părere, eu sunt de alta. Dar nu contează asta, sunt doar discuții. Da. Dar tu sport, ai făcut vreun sport? Am făcut și eu sport. Am fost și pe la Steaua, la fotbal. Fotbalist? Da. Păi, Ionuțule, acum spui... Păi, să mă chem la fotbal când mergeți. Da. Ce post? Păi nu am jucat la nivelul ăla. Ne punea, îți dai seama, ne punea fundaș și acum te pun pe tine atacant. Dar știi cine mi-a fost antrenor atunci, ca și copil? Ludovic Sădmăreanu, dacă... Sădmăreanu, da. Da, am fost la Steaua. Păi dacă tata, eram bolnav, tata era membru cotizant. Toți cei din armată cotizau către clubul sportiv Steaua.
Și eram bolnav, era în perioada când era Steaua atunci de a campionilor și alea. Dacă nu mă lua pe stadion, mă îmbolnăveam. Plângeam tot meciul. Tot meciul. Și când venea acasă, cum crezi că mă găsea? Cu toate pozele și fanioanele Stelei puse prin casă așa și eu mă bucuram și eu singur la meci, cu lacrimile. Steaua. Că nu mă lua la meci, da. Îți dai seama că avea relații. Îți dai seama, bine, cumpărau bilete, că, da, așa, e, practic, dacă tu îți deschizi un restaurant, știi cum e, majoritatea prietenilor, hai să mergem la Lucian, să mergem să ne dea. Tu nu, prietenul adevărat vine și bagă mâna în buzunar și îți plătește consumația, nu e clar? Da, așa da. și la... Dar chiar ai avut un restaurant, Am avut și restaurant, tău. da. Sau tu, al tău era. Eu cu el l-am avut. Și n-am mai mers. Sau ce s-a întâmplat? N-am mai mers, am fost eu plecat din țară o perioadă de timp și n-am mai mers. Trebuia să stau eu acolo să cânt. Veneau oameni. Îți făcuse o clientelă, așa, nu? Da, o clientelă foarte mișto. Știu. Și eu făceam parte din clientela asta. Și oamenii veneau pentru tine Da. și ne strângeam acolo. Făceam o gașcă foarte mare și era foarte tare. Dar foarte... ce s-a întâmplat? Nu mai e? Gata? Nu mai este. Business-ul s-a închis. Afacerea s-a închis. Era o chestie, la un moment dat, o chestie culinară pe care o avea fratele tău. Da, a încercat el să facă mai multe. Dacă eu am plecat, ți-am zis, am plecat din țară și a încercat, a făcut cu delivery. Oricum, știi ce se întâmplă? Și dacă rămânea în picioare, venea pandemia. Și dacă venea pandemia, s-a închis tot. Da, a fost o perioadă nasoală. Nu știu, poate au supraviețuit oamenii ăștia cu delivery. Dacă să stai chiriaș într-un loc, este foarte greu. Dacă ai spațiul tău comercial, cred că reușești să supraviețuiești. Da, eu înțeleg. Ia spune-mi o chestie. Tradu-mi în termeni ca să înțeleagă telespectatorii, vorbeam noi despre chestia asta și mi-a plăcut foarte tare cum spui tu, cum o explici tu. Ce înseamnă cuvântul bucheală? Bucheală. Uite, pentru telespectatori, cum ai traduce tu cuvântul bucheală? Ia. Bucheală. Bucheală e atunci când te dai mare. Unul care se dă mare, care nu se mai suportă nici pe el, știi? Deci a venit buchiosul ăsta. Stă numai în figuri, numai în mușchi, numai în... Vreau să vă spun că dacă stai în anturajul ăsta al lăutarilor, înveți multe cuvinte care sunt cu triplu sens, nu cu dublu sens, triplu, quadruplu sens. Da. Pentru că fiecare cuvânt trebuie să nu știi să râzi, să nu râzi, trebuie să e haios, nu e haios. Și anturajele astea ale lăutarilor sunt foarte ok. Întotdeauna lăutarii aranjați, parfumați, nasc invidii din partea celor care sunt din afară, nu? Cele mai mișto glume sunt între lăutari, cele mai tâmpite glume, ca să zic așa. Care e cel mai tare din punctul ăsta de vedere la glume? Cu glumele? Mamă, nu știu, până l-ai auzit pe Florin? Florin? Florin s-a terminat, are un haz de Florin și dacă te minte ceva, vrei să te mintă, atât de frumoasă e minciuna. Ai legat vreodată prietenii din astea mai lungi, așa, din ăștia, oameni celebri, să zic așa? Cu cine ești apropiat? Păi celebri sunt ăștia noștri, Florin. lăutari. Florin e prietenul meu de când nu știa nimeni, de când mă băteam eu cu lumea să le spun cât de bine cântă. Pe bune, acum sunt o grămadă care, domnule, Florin Salam. Și când le spuneam eu de Florin Salam, eu eram prieten cu Neluțu, înaintea lui Florin. Dumnezeu să-l ierte. Dorel de la Giurgiu cu clarinetul, nu știu dacă îl știi, Dumnezeu să-l ierte, tot așa e. Erau prieteni, și l-a adus odată, cântam eu, ți-am zis pe acolo, pe la Giurgiu, l-a adus odată pe Neluțu. Și când l-am auzit, stătuse prin Canada, plecaseră de atunci cu Mihaela Staicu, cu Ionel de la Giurgiu. El s-a întors, Neluțu Salam. Ești prieten cu Mihaela Staicu? Da, sunt foarte bun prieten cu ea. Și când l-am auzit pe Neluțu Salam, mi s-a schimbat ideea despre muzică. A zis, nu se poate. Deci așa de fapt se cântă. Asta e muzica, da. Mi-a crescut barba, atunci nu aveam barbă, mi-a crescut barba în secunda 1. La ce vârstă l-ai cunoscut? Adică la tot ce așa, vârstă? în jur de 20 de ani, cam așa. Și ai zis, au. Foaie de capul meu, când l-am auzit cum cântă, am înnebunit. Și pe urmă, ne spuneam, un frate mai mic care cântă, care nu știu ce, păi cum cântă, tu cânti de norocire, mamă, dacă l-auzi și pe frate meu. Și când l-am auzit pe Florin, m-am înnebunit. Știi cum cânta Florin atunci? Ca Jean de la Craiova. Cânta ca Jean, combinație cu Dorel de la Popești și cu Nicolae Guță. Aia era, făcuse el, după care și-a făcut un stil al lui, că Florin cântă ca el.
Cum stai cu canalul de YouTube? Cu canalul de YouTube nu mai stau foarte bine. ce? Am pățit o treabă nasoală, cred că nu-ți mai aduce aminte, cred că ți-am spus-o. Mi-a spart canalul de YouTube și mi-a șters toate. Am scris YouTube-ului, de-abia am reușit să-l recuperez și într-un final ce crezi că mi-a făcut YouTube-ul? Mi-a dat canalul de YouTube cu subscriberi care știi că nu neapărat sunt foarte importanți pentru că mulți dintre ei Da, sunt conturi. exact, mă rog, da. conturi care nu mai există, știi? Degeaba aveam eu cât subscriberi aveam pentru că îmi șterseseră toate videoclipurile cu milioanele de vizualizări pe care le-am avut și eu, știi? Mamă. Da, dar nu sunt lucruri pe care nici măcar Dumnezeu nu le mai poate întoarce în viața asta. Dacă reușești să te împaci cu gândul ăsta, suferi un pic, nu? Că era munca mea, mă identificam Da, era și eu cu ok treaba aia. canalul ăla Era meu, foarte ok. Dar din păcate, da, o Și clipă cum de ți-a neate. spart? Hacker ceva? Da, mi-a trimis pe e-mail și mi-a zis trebuie să-ți actualizezi datele din e-mail. Mamă, să fiți atenți la metodele astea. Da, iar eu din e-mail niciodată să nu accesați din e-mail canalele de TikTok, de YouTube, de Facebook, de nimic. De bancă, ceva. Nimic, din e-mail nu. Intri pe aplicație și te Dar loghezi. cine putea să facă Nu știu asta? că îmi încărcase după aia, îmi ștersese alea și puseseră niște filmulețe poloneze, niște alte chestii, știi? Ah, hacker ceva. Da. Acum mă gândesc că probabil cineva din România a făcut și a pus alea ca să inducă în eroare în momentul în care eu am făcut notificări către YouTube, am dovedit că eu sunt proprietarul contului, am dovedit și probabil au început ea să le dea semnale și să inducă în eroare, au început să pună filmulețe poloneze, știi? Da. E posibil, nu știi cum avem simpatii, avem și antipatii. Oameni care... Da. Eu nu înțeleg, dacă mâine trebuie să alegi, gata, vine cineva și spune, de mâine cânti ori muzică populară, ori manele. Cred că manele aș cânta. Da? Da. Că se fac mai mulți bani? Da. Dar cu sufletul, cu inima, așa ce ai vrea să cânti? Da, manele nu neapărat pentru faptul că se fac mai mulți bani, pentru faptul că sunt mai multe melodii de suflet, de inimă, știi? Adică m-aș putea exprima eu mai bine în genul ăsta muzical, știi? Da, eu mi-amintesc că la începutul carierei mele veneam din muzica dance. Și multă lume m-a întrebat, ce mă, cânti manele? Da, de ce? Și român. Pentru că mă simt bine în genul ăsta. Da. Cum adică te simți bine? Păi locul tău, cântasem și eu cu Nicu, cu Delia, eram NND. Păi locul tău e în altă parte, nu, aici vreau. Da. Și aici numai. Tu vezi că la ora actuală tot, sau nu tot, 70% din ce era în dance a trecut la manele? Da. Tu nu vezi? Înainte eram așa, mai aveau puțin să ne crucifice, ca să zic așa. Da, dacă... da. Băi, ăștia maneliști, voi maneliști. Acum, care frate nu mai e manelist? De la cântăreți până la ascultători, toți sunt maneliști, știi? Da. E un fenomen și n-ai cum să te ascunzi de treaba asta. Toată lumea ascultă manele. Și ăia care nu ascultau înainte, ajungem la petrecere. Hai, domne, știi, la mine nu se cântă manele. Și stai ce stai la ora 12-1 noaptea. Bagă, domne, Vin invitații, băi, tati. Vrem și noi să ne distrăm, te rog eu măcar 2 manele. Bine, domne, dar numai 2, știi? Care, mai sunt câte unii din ăștia care vor să o țină pe lor, știi? Domne, nu, la mine nu. Și ăia acceptă într-un final. Și mai și dansează, știi? Asta e, nu știu cum să zic, asta cu antimanelele. Da, deja nu mai e cazul, la ora actuală deja nu mai e cazul, pentru că, uite-te și tu, ce artiști fac emisiunile la televizor. Și când spun ce artiști fac emisiunile, zic de audiență, cine ridică audiența, nu? Îl cheamă pe Jador, îl cheamă pe Bogdan de la Ploiești. Clar, dar să te uiți pe YouTube, trending-ul pe YouTube din România, de 10-15 ani de când e YouTube-ul ăsta în România, 15 ani, niciodată n-au lipsit manelele de acolo. Că au mai fost, dar întâmplător, alte piese, dar în rest, trending-ul e numai... Și știi și tu vezi marile case de producții din România că și-au făcut o altă casă de producție care se ocupă de manele. Da. Ei vor să țină steagul sus, cum, domne, noi suntem Vasile Music, că nu dau nume. Da. Dar Vasile Music îl mai are pe Gogu Music care face numai manele. Și Gogu face forță, face mai mult decât oricine, știi? Iorțule, care a fost cea mai mare, cum să spun eu, cel mai mare sacrificiu care l-ai făcut pentru muzică? Faptul că am lipsit foarte mult de acasă.
Este un sacrificiu. Mi-am irosit atâta timp lipsind de acasă, timp pe care nu mi-l mai poate întoarce nimeni, nu mi-l mai poate da nimeni înapoi. Nici toți banii din lume, tot ce am câștigat, nu, știi? Adică momentele alea când sunt copiii mici, când, da, deja... Da, eu eram, toate nopțile. Dacă spun, eu am rămas și acum dorm cu dopuri în urechi. Nu pot să dorm fără dopuri în urechi. Serios? Serios. De ce? Pentru că erau copiii mici, închipuiesc, eu veneam dimineața acasă. Ajungeam la 5 de dimineața acasă, când ei la 7 se trezeau să se joace, eu trebuia să mă bag la somn, că urma încă o noapte. Știi? Și atunci m-am obișnuit așa. Și dorm cu dopuri în urechi? Dopuri în urechi, da, pe dacă nu dorm cu dopuri în urechi, aud în secunda 1, orice. Da. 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 Așa îi zic eu lui nevastă mea, care e somn de pasnic de noapte, da, și aude tot așa, nu? Să mergi, da. Da, deci ăsta a fost cel mai mare. Da, ăsta e cel mai mare sacrificiu, da. Dar cea mai mare satisfacție? Cea mai mare satisfacție atunci când mergi undeva și vezi că oamenii sunt mulțumiți cu ceea ce faci, că, domne, că au fost cazuri când, da, venea câte o domnișoară sau o doamnă cu soțul și spunea, i-am spus că dacă nu mi-l aduci pe Ionuț Turzea, nu mă mărit, nici nu mă mărit fără, știi? Adică o chestie de genul ăsta. Da, te simți atunci, te simți important, știi? E mișto că eu, cel puțin, eu am rămas ancorat în realitate, nu m-a furat valul, adică mi se pare, fii atent, mi se pare că suntem mișto noi ca oameni, că facem muzică, dar până la urma urmei, dacă mă întreb pe mine, și încă o dată anunț că nu este falsă modestie, mie mi se pare că un pompier e mai important decât noi. Știi? Adică, da, oamenii salvează vieți, oamenii fac ceva, un doctor, o asistentă, care oamenii aia săraci, pe ea nu-i cheamă nimeni nicăieri să le spună, tu ce ai făcut? Păi am făcut mii de nopți de gardă și am salvat sute de vieți și, știi, am pus milioane de branule și au venit o grămadă de copii. Păi ea nu-i cheamă nimeni niciodată, știi? Noi ieșim în față. E adevărat că da, noi suntem la momentele fericite ale vieții, dar sunt oameni care sunt mult mai importanți decât noi. Vă rog eu mult să-i dați urmărire pe Facebook, Ionuț Turzea, îl găsiți pentru mai multe sfaturi. Da. Foarte tare treaba asta cu pompierul. Da, da, pe bune. Sunt mult mai mulți oameni care ar trebui mediatizați, și care nici nu știm. Exact, exact. Închipuiți o asistentă, o femeie din aia de 60 de ani, câte branule a pus, câtor generații de copii, de oameni și cât oameni a salvat, nu? Oameni care vin la urgență cu accidente, cu alea și nu știe nimeni cine e doamna din troleibuz. Și acum, Ionuțule, este ceva de ce te temi în viața asta? Este ceva, o frică în sufletul tău? Ai da, mă tem să trăiesc după ce nu vor mai fi părinții mei. Eu ca și om, cu toate că sunt libertin, sunt foarte atașat de ei, ca drept dovadă că eu de atâta timp de când m-am mutat la Giurgiu avem case în aceeași curte, locuiesc cu ei acolo, mă mai ciondănesc cu mama, nu mai vorbește cu mine o zi, două, dar faptul că o văd acolo, că o văd că a ieșit din casă și o văd în curte. De ce vă ciondănesc? Dai seama, mama e puternică, e un om puternic și eu la fel și îți dai seama. Mamă, nu mai sunt copil și dacă vin dimineața acasă, ies în întâmpinarea mea unde fost, mă, ce-ai făcut, mă? La vârsta asta? Da. Da, îți dai seama că asta e cea mai mare frica mea. Asta e frica. Nu știu cum să trăiesc după aia. Nu știu. Da. Nu vreau să mă gândesc. La evenimente, la anunți, la petreceri, când te duci, ai vreo teamă de ceva? Nu știu, să nu se audă, să nu sune, să nu cutare, asta teamă, dar nu, am investit în echipamente. Eu cânt cu inir, mi-am luat tot ce-mi trebuie, adică sunt... Și băieții din formație? Păi, acum tu știi cum e că s-au investit în sistemele astea de sunet, majoritatea se aud bine, știi? Nu mai e aici, toată lumea are scule, toți vor să aibă vioara cea mai cea, acordeonul cel mai cel, toți, dacă te uiți la toți au vioară Zeta, toți au acordeon Roland, toți au Juicy Sound, toți au, nu știi? Nu mai există.
Tu ești genul de om care dacă îți place cineva, tu îl suni și spui. Da, 100%. E asta îmi place cel mai 100%. Deci dacă lui îi place cineva, Da. îl sună și îi spune Da. salut, te pup, Da. nu știu dacă mă cunoști, eu sunt Ionut Sturzea, mie îmi place foarte tare cum cânti tu. Da, așa mi s-ar părea normal să fim Da, ca oameni, știi? da. Așa mi s-ar părea. Fii atent, mi se pare normal ca dacă nu-mi place să nu te jignesc, să nu mă apuc să spun, băi, știi mie, nu, ce cânti tu? E ceva care ține de bun simț, înseamnă că nu ai bun simț. Treci peste. Exact. Adică de ce trebuie să jignesc un om? Bravo, am treabă, mi-a sunat telefonul, știi? Și gata. Și dacă îmi place și am auzit, trebuie să-ți spun neapărat că tu de-aia practici meseria aia, nu? Da. Să... Sunt momente în viața, sau au fost momente în viața ta, când aplauzele au fost mai bucuroase sau ți-au adus mai multă bucurie decât banii? Da, 100%, da. Nu te-ai mai gândit la bani în momentul în care vezi atmosferă undeva și... Care a fost personalitatea cea mai mare care te-a felicitat pe tine? Sau un om important, nu M-am neapărat. întâlnit la o grămadă de petreceri. Uite, mi-aduc aminte, acum ceva timp, eram la un restaurant și a venit Andra cu Cătălin Măruță și spunea, uite ce frumos cântă băiatul ăsta. Pentru mine a contat un om pe care eu îl apreciez. Pentru mine Andra e una dintre cele mai bune soliste din România. Și să spună fata aia treaba asta, nu e de aici de acolo, nu? Da, știi? clar. Adică ți-am spus, eu rămân ancorat în realitate și eu mai bine decât mine nu-mi știe nimeni potențialul. Eu știu că nu sunt cel mai bun, nu mă interesează să spun că nu sunt cel din urmă, pentru că i-aș jigni pe alții, ar semna că mă dau mai mare decât ceilalți. Dar încerc să-mi fac treaba cu simț de răspundere, știi? Adică cine e în fața mea? Sunt oamenii ăștia. Hai să încerc să-i conving că nu au băgat mâna în buzunar degeaba, nu? M-au chemat și... Este Ionut Sturzea un artist scump? Nu-i scump, nu. E un artist pentru toate buzunarele. Da. Și ce faci cu YouTube-ul? Ce faci cu canalul? Cu canalul de YouTube ar trebui să fac ceva. Ți-am spus, am acasă, în primă instanță am lucrat cu Nichi, știi? M-a ajutat Nichi colo. Acum mă gândesc să... Ai făcut piesele astea noi Da, cu, da. Cu Vali, cu Vali. Da. E greu de convins să crezi că... Nu, Ai o relație? știi ce om bun e Vali? Dar la prima impresie, Vali, dacă nu te cunoaște, te distruge energetic, te devorează, știi? Adică pare un om atât de arogant și atât... De ce? Pentru că e sigur pe el, eu l-am înțeles. Omul a plecat de jos rău de tot și are realizări foarte mari. Și e normal, dacă nu te cunoaște ca om, să aibă o atitudine rezervată față de tine. Dar dacă intri și te deschizi și te vede, vezi că n-ai cum să-l minți niciodată, să vorbești cu el la două capete, niciodată în viața asta. Dacă te simte că ești om și că vorbești cu el ce trebuie, te iubește de nu-ți vine să crezi, om știi? mișto. Pe bune. Și un om de la care ai de învățat multe chestii. Un om, știi ce se întâmplă? Știi cum e treaba și cu învățatul, și cu muzica, și cu sfaturile de viață, și cu... Du-te la sală și să vină unul cu două brațe așa și să-ți spună, băi, faci împins la piept așa și nu știu ce. Băi, dacă știai tu că se face împinsul la piept așa, erai mare rău de tot, arătai bine. Cum să-mi spui tu mie cum se face, sau biceps sau nu știu ce? Te uiți care arată cel mai bine din sală, nu? Și atunci spui, băi, Încă l-am muncit. exact, așa te uiți și la oamenii ăștia de succes. Cu cine stau de vorbă? Stau de vorbă cu Vali Vigelie. Ce văd eu la Vali? Păi văd niște chestii la Vali Vigelie, nu? Ăla cu merii mari de care zice. Da. Vezi? Atunci... Da, Ionuțule, eu îți mulțumesc mult pentru faptul că ai venit. Dar știi ce vreau să te rog? Te rog. Să transmiți tu ceva celor care vor să se apuce de muzică acum. Sunt convins că în fața televizoarelor sunt foarte mulți puștani care tot cântă ca ăla, dansează și ei, au și ei idolii lor și nu știu, transmite-le ceva. Păi ce să le transmit? Să le transmit decât că nu trebuie să renunțe niciodată la visul lor, indiferent de greutăți. La un moment dat, dacă ești perseverent, visele vor deveni realitate, e clar. Și să încerce să aprofundeze ceea ce fac. Cu cât ești mai pregătit, în momentul în care ți se va deschide o ușă și ți se va spune, ok, demonstrează. Cu cât ești mai pregătit, cu atât vei avea șanse de succes. Ăla este momentul care vă poate schimba viața. Momentul în care cineva vă va pune să cântați. Exact. Acum demonstrează. Nu așteptați să... Nu vă culcați pe ureche și să... eu știu. Nu.
Cântați, studiați, repetați, puneți-vă în oglindă, filmați-vă, acum avem toți telefoane, filmați-vă, ascultați-vă, fiți criticii voștri numărul 1. Dacă nu vă place, munciți mai mult. În momentul în care vi se deschide ușa, atunci trebuie să Atunci să plecați pedala demonstrezi. de accelerație, atunci. Așa. Ionuțule, încă o dată îți mulțumesc Eu că ai îți venit la mulțumesc emisiune. și mă simt onorat că Abia aștept. m-ai O sunat. să ne uităm împreună la această emisiune Cu drag. peste 4, 5, 6, 10 ani. Doamne ajută Și să o să fim vedem, uite, sănătoși. Ionuțule, cum gândeai la Da, vremea da, aia. da. Da. Mulțumesc mult pentru faptul că ați rămas alături de mine până la această oră târzie. Care nu e chiar târziu, dar ca idee. Vă salut cu adâncă reverență, sunt Lucian Elgi și vă spun din nou același îndemn că într-o lume în care domnește ura, minciuna și necredința, dragostea rămâne atributul oamenilor frumoși. Sunt Lucian Elgi, Taraf TV, numai bine!